like a Hellcat. Acum mi-am dat seama cum să bag outro și intro fără să-l filmez eu pe video. Am găsit o aplicație de editat și acum eu filmez videoclipul, după stau, adaug un intro, după un outro și gata. E mai ușor. Ok? Da. Dar eu nu găseam, pur și simplu vreau să șterg niște chestii de pe aplicația asta cu care filmez eu Mobizen și am văzut acolo ceva de editat, ce era o aplicație și nu știu, am instalat-o și mi-am dat seama că pot băga. Am făcut asta test cu un videoclip care nu l-am postat pe YouTube, dar e foarte folositoare. Nu o să vă las în descriere, pentru că chiar nu știu dar chiar nu mă așteptam să reușesc să fac asta. Adică lăsați videoclipurile alea cu intro de pe WhatsApp. Uitați-vă la videoclipurile astea cu intro, outro. Adică astea sunt niște videoclipuri mai bune față de aia. Adică da, internetul te ajută foarte mult la videoclipuri. De exemplu, acum eu n-am mai stat să filmez. Când va arăta intro și outro, nu vom mai arăta și asta de la Mobizen. Înțelegeți? Și e destul de tare chestia asta. Am găsit această chestie. Nu sigur dacă merge și cu alte chestii. Deocamdată mi-am dat seama de asta. Și chiar mă ajută destul de mult. O să vă las și în descriere niște canale, cam fiecare videoclip. Și nu pot să cred că mi-am dat seama de chestia asta. Adică... Și până la urmă am șters videoclipurile ca să pot filma. Și acum mă uitam puțin și credeam că nu filmez. Da, filmam. Și la un videoclip n-am reușit să bag outro odată. Și așa bagi și... Da. E mai ok. E mai ok să faci așa decât să faci cum am făcut eu în alte videoclipuri. Am încercat să editez și alte videoclipuri așa, dar alea de când le-am postat, dar videoclipurile o să le fac cu intro și outro. Așa. Am putea să dau videoclipul pe privat și să încerc să-l mai editez la ceva, dar mai bine nu. Lăsați. Da, mi se mișcă prost rău. Dacă iau victorie așa, nebunesc. Da. Ok, cred că s-a oprit, da. Acum, hai că mi s-a oprit. Oh, hai că am fugit bine. Lasă-mă, nu voiam să vin pe tine. Lasă că ai 63 viață. Nu mai are. De acum am 6 parcuri, aveți curaj să veniți? V-ați văzut cum m-am dus?
Nu voiam să fac asta, ca să știți. Că cine ar fugi dintr-o bătălie ca aia? Serios. Ce fix acum se mișcă așa prost? Ce l-am păcălit acolo pe el primul? Și e câștigat. Și acum pot juca și mai mult Brawl Stars. Că după mă chinuiam să bag și intro-ul. Dar cum pot să fac așa direct? Și trebuia să mă mai chinui că eu eram într-un grup singur și foloseam acel grup ca să-mi trimit lucruri, să fac chestii. Da, acum că am găsit aplicația asta e mai ok. Dau cu Barley. Nu, stai că mă taci mă. E da asta, hai că dau. Deci probabil voi pierde. Mi-au scos căștile și acum nu voi auzi bine. Gata, sper că acum aud mai bine. Dar Barty e super bun când ai de la distanță. Cum am dat eu lui Frank. Nu de momentul ăsta, zic. Acum am jucat-o foarte prost și au avut și net foarte prost. Nu băgați în seamă ce fac acum. Ok. Deci... trebuie să fac asta. Știu... Ok. Nu băgați în seama ce s-a întâmplat acolo. Probabil o să găsesc eu încă ceva de aici și o să tai partea aia. Dar cel mai probabil nu. Deci nu vă așteptați să tai partea aia. O să caut, dar probabil o să folosesc în alte videoclipuri. Ce ne-a făcut Ne-a făcut Rico-ul ăla. Stai. Băgați seama asta, nu prea mai am baterie la telefon și că o să-l bag la încărcat. Gata. Probabil o să joc cu Rico. Un player. Da, am 2%. O să închidă videoclipul și nu o să meargă prea bine. Când jocul ăla încărcat și e mai greu, va trebui să și bag outro-ul. Oh, de ce mă tot bag? Unde nu trebuie? Și Franca meu face același lucru ca mine. Mă așteptam că o să mor. De ce se bagă? Ceva pe noi lăsați-ne, ni tare, ni da, ni na. Deci nu știu de ce mereu pierd cu Rico, nu reușesc niciun victorie. Probabil acum dacă iau un meci bun, e ultimul meci.
E serios. Ok. De fapt, ăsta e și ultimul meci, pentru că oricum nu mai am baterie la telefon și știți cum e. Oricum se va închide filmarea, pentru că mi se scoate controlerul uneori, că mă joc cu el la nu controlerul, telefonul. Ce mă joc cu el și da. Hai că am nimerit. Hai că am nimerit și eu. Da, e mort de pitul. Ce? Ia. Sprutăla. Păi sprutăla e... Stai că n-am observat că Rico ăsta e așa. Oh, noroc cu Poco. Da. Și aici închei videoclipul. La revedere!